Te-ai uitat atunci pe geam cum ți-am zis de curcubeu? Da, l-am Tu ai văzut. văzut cât era? Da. Zi. Rainbow! Zi rainbow in italiano. Rainbow! What do you mean I'm funny? What do you mean I'm funny? What do you mean I'm funny? Și Zi așa, zi mai departe. i-am zis la colega mea că îmi pare rău că pleacă și că tot e acelea și i-au zis da, că și mie mi pare rău că pleacă și că în companiile mari nu găsești, you don't find funny people în companiile mari. Și i-am trimis scena aia cu What do you mean I'm funny. Trebuie să învăț scena aia neapărat, că e prea funny. Yes, buongiorno Donatello. What did you say? I said buongiorno Donatello. Buongiorno Horazio. Rainbow! Rainbow country. The rainbow's gone. Dragul meu, buongiorno înseamnă good morning pe italian. Poți zici buongiorno. Buongiorno. Very good! Și poți să zici porca vaca. What? Giuseppe. It is a you, Giuseppe. That is funny. That is funny. Yeah, funny. Very funny. Very, very funny. It is very funny. Very, very funny. Because you said it's funny. No, you're fun. Ce spui? You thought you're funny. Tu ai spus că e funny. No, you're Nu, eu am vorbit și te-ai zis, oh, that's funny. Da, trebuie să vină pompierii să șteargă, să stingă focul. Opa.